alături cu Ghost Rider. Am făcut eu un alt episod, încă nu s-a postat, bineînțeles. Cred că nici pe episodul ăsta nu voi pica impostor. Deci eu, în fine, dacă vrei să-mi arăt fața și numele adevărat, trebuie să strângeți răzbii. 1K. Da. Deci, Ar fi bine să vă și abonați și să rupeți. butonul de like. Da, și să mă rupă și răzbii pe mine. Exact, da, normal. Bă, eu novice. Bum! Bă, eu novice, frate. Da, și aș vrea să rupeți clopoțelul Clonțopelul, mă, nu clopoțelul, clonățopelul. clopoțelul, da. Nu, hai, frate, Dacă intră vrei. cineva? Sal! Shut up, man. Șaușal. Deci, și așa va trebui să strângem nu știu cât. Eu normal că ești tu fața lui reală, Nana. Că e colegul meu. Nu vrea să-și o arate Spazii. Bă, mie vine să le arăt, mie vine să intru pe WhatsApp, să-ți copiez numele și să le arăt poza ta. Nu, jură-te, că te umor. Bine, nu le arăt. De aia, că vreau să fac și eu 1K de abonați, ce credeai? Deci, să fie 1K de abonați, da? Da? Scrieți acolo jos în secțiunea de comentarii. Da, exact. Strângem 1K de abonați sau să... Și dacă vreți să-mi vedeți și fața. Exact. Și numele, și știți și numele meu adevărat. Turc. Ăla e numele lui adevărat, Turc. Zi doar nume. Hai să facem întrecere, hai încoace, 3, 2, 1, bum. Da, câți abonați ai? Că dacă... Câți abonați ai? Bă, am 6. Aol. Deci poți să le zici doar numele meu de familie, atâta. Driha. Mai zi încă o dată, că cred că nu te-au auzit. Driha. Da. D-R-I-H-A, nu T-R-I-H. Driha. Păi aud cum trebuie pe episodul ăștia care văd. Crede-mă. Bun. Face gura, dar nu mai intră din ăștia. Bă, vezi că te întrec. Bun, deci poate o să facem și opening-uri de gen că o să deschidem 3 cutiuțe, poate pică Amber. Bă, Ghost Rider, vrei să știi, o să fac un opening, deschid 3 big box-uri sau 2 și pică Amber. Ok. Bella! Mă, dar nimeni nu mai intră. Dar de ce? Fă altă mapă. Bine. Sau las că fac eu una, lasă, frate. Nu, las că trebuie. Nu suntem răi. Deci scrie, deci. IMP-YIF. IMP YIF. IMP, deci IMP, YIF. YIF. F de la Filip, așa. Ia să văd. Emergi clone 5, emergi pe 5 secunde 0. Așa, hai că mai trebuie unul. Hai să intre, hai. Bă, ăsta are un nou în cap. Ce vrei să fac? Bă, mie-mi vine să-i dau kickfix, să-i dau bani. Nu-i da, mă. Glumesc, frate. Da. Nu fac eu așa ceva, nu mă ating eu. Zi și ce jocul te joci. Cred că l-am prins și... Aparent pe episodul ăsta nu facem absolut nimic, ți-am dat kick. Ba, ce vrei tu. Hai, fă tu o mapă și zi. Cod. Bine, deci ascultă. Deci scrie așa. E același cod. Doar că în loc de... Deci e așa. Numai alt.
Deci, cum? Bine, în fine, ți-o spun pe adevărat. Y-P-M. Y-P-M. Nu, Y-P-M. Da. Y-P-M. Da. I-F-F. I-F-F. O mai intrat cineva? Bă, Y-P-M. I-F-F. Deci, Y-P-M. I-F-F. Ok. Da, bagă, repede, înainte ca să te strice, că deja a intrat un om. Au. Jur că mi s-a deconectat serverul. Ok, aparent episodul ăsta o să fac un pic, hai că dăm un meci de Brawl Stars dacă tot. Nu pot, îmi pare rău, sorry, dar na. Dăm un meci de Brawl Stars în loc să... Dacă ați ajuns până aici, acum devine adevărată și... Driha, ne vedem, stai numai o secundă că vreau să dau un meci de Brawl și după aia, ok? Că vor așteptat atâta și îmi doresc mie să le fac ceva. Să le fac ceva în favoare. Bravo. Am picat impostor. Și ne-am întâlnit cu același player. Pe Discord e acum. Deci am picat impostor. Bă, filmez de 7 minute, tu-ți dai seama. 7 minute între ei, nimic n-au făcut ăștia care se uită. Abonații sau... Dacă nu v-ați abonat acum, vă sugerez să vă abonați dacă doriți să facem și noi ceva fain. Acolo așa. Pe zonă. Oleu, bă, ce face ăsta? Oleu. Oleleu. Bun. Acum începe distracția, așa că acum merită like. Înainte nu meritat. Înțeleg, dar acum deja gat. Acum deja gat. Nu mai glumești. Da. Ce? Da, gen, tu ți-ai dorit să facem atâția abonați. Când? Tu câți abonați ai vrea? Că tu ai doar 6. 1K, frate. 1K. 2K, nada. La 1K de abonați, vedeți fața lui. Și cum îl cheamă? Rapa dunga, da. Episodul ăsta, da. Am câștigat și un meci. Bravo ție, noi nu, eu nu. Ok, ne revedem pe episodul următor. Pa! La revedere!